Și răspunsul pe care noi trebuie să-l dăm este dacă ne asumăm să facem aceste lucruri grele și să ne batem cu șanse serioase de câștig pentru prima poziție politică în România ca partid. Aceste lucruri grele, deși sunt ușor de enunțat, înseamnă să înțelegem mai repede decât alții și să facem mai repede decât alții întoarcerea pe deplin cu fața către cetățenii în slujba cărora facem politică, din opoziție sau de la putere, în egală măsură cu mijloace ce-i drept diferite. Asta înseamnă să fim, ca organism, ca instituție, un organism capabil să facă acțiuni și să dea mesaje unitare, coerente și eficiente. Un organism capabil să-i spună oricărui român îl privește câteva lucruri clare. Și aceste lucruri clare să fie nu că așteptăm din congres în congres noi și noi împărțiri ale unei puteri iluzorii între noi înșine, nu că încercăm din alegeri în alegeri să ne strecurăm și noi pe un culoar sau pe o combinație prin care să ajungem cu mai multă, mai puțină sau deloc putere la guvernare, ci să spună orice român că ne votează sau nu, că ne place sau nu, liberalii sunt cei care acționează cu adevărat pentru aceste și aceste valori. Avem șansa pe care nouă, celelalte două partide semnificative în acest moment în România, și îmi cer scuze față de UDMR, care este un caz aparte, eu discut de partidele românești care dispută electoratul românesc. Avem șansa față de ceilalți și pe care ceilalți nu o au, unei noi credibilități. În acești 20% pe care noi am obținut la alegerile prezidențiale, sunt, slavă Domnului, oameni care nu au mai votat sau nu mai votaseră la ultimele rânduri de alegeri. Sunt oameni care au votat pentru prima dată. Sunt în mod semnificativ oameni tineri, sunt în mod cu totul semnificativ oameni din mediul urban, din marile orașe mai cu seamă, oameni cu grad de instrucție ridicat, oameni care încearcă să se conecteze cu adevărat la ceea ce înseamnă Europa actuală, modernitatea actuală, democrația actuală. În sprijinul acestor oameni, exprimându-i pe ei, convertindu-le speranța în realitate, trebuie să acționăm noi și, evident, să acționăm deschis către restul societății și, nu mulțumindu-ne, să rămânem un partid al elitelor, un partid mulțumit de acest 20%. Pentru că acest 20%, oricât ar fi de respectabil, oricât ar fi de semnificativ, nu poate să ne ducă decât acolo unde am mai auzit că putem fi, și anume iluzia că nu se poate face nicio combinație fără noi. Am auzit și am trăit cu convingerea asta în 2008 la parlamentare, când am obținut aproape același 20% și ne-am convins că se poate și fără noi. Am trăit cu convingerea înainte de aceste alegeri prezidențiale, sau au trăit unii, mulți dintre noi, cu convingerea că se poate și fără noi. Și iată că se poate, că nu se poate fără noi, și iată că se poate fără noi. Trebuie să înțelegem că acest 20% nu e suficient și trebuie să hotărâm astăzi, în perioada următoare, azi spun în sens generic, nu în sens propriu, dacă dăm sau nu această bătălie. În fața noastră e o răscruce nu de natură doctrinară, cum e la alții. Nu avem o problemă să alegem între trandafir și măr. Avem, și poate suntem singurii care beneficiem de asta, o identitate doctrinară certă pentru noi înșine și pentru cei din afara noastră, pentru cei din societatea românească. Am putut fi și putem fi acuzați în continuare de multe, dar nu e nimeni în România care să spună că nu știe ce-i cu noi, din acest punct de vedere.
partizan sau adversar al liberalismului, sau poate indiferent la doctrine politice, aproape orice român știe cine suntem noi, spre deosebire de alții, din acest punct de vedere. Nu ne aflăm în fața unei răscruci de dezbatere doctrinară, ci în fața unei opțiuni majore de atitudine și strategie politică. Dorim în continuare să căutăm combinația cea mai convenabilă pentru a fi și noi la putere, împreună cu alții sau pe lângă alții, sau asumăm astăzi, în numele uriașului și justificatului capital de frustrare din societatea românească, lupta pentru câștigarea alegerilor parlamentare, pentru un guvern condus de liberali. Dacă în ceea ce privește guvernarea au existat destule discuții, înainte și mai ales după alegerile prezidențiale, vreau și eu să spun foarte repede două lucruri. Brațul înarmat al partidului, domnul secretar general Radu Stroie, spunea că doar un om anormal nu dorește să guverneze. Băi, una peste alta îi dau dreptate. Poate că formula este exagerată. Dar un om cu apetit politic normal dezvoltat dorește să guverneze. Cu atât mai mult într-o țară ca România, în care vedem cu ochiul liber și nu ni se pare, nu suntem, cum s-ar zice, subiectivi. N-avem cum fi altfel, dar se folosește termenul ăsta, că țara e dusă la propriu de râpă de o proastă guvernare. Nu de criza din America, nu de criza din Germania, nu de alte conjuncturi nefaste, de alinierea planetelor sau de mișcările vrăjitorilor violeți. E dusă pur și simplu de râpă cu tot ceea ce înseamnă prețios pentru oamenii acestei țări. Investiții, inițiativă economică, locuri de muncă, minimă protecție socială. Toate aceste lucruri se duc pe apa sâmbetei de la începutul lui 2009 și se duc și mai abitir acum, vedem foarte bine, din primele zile ale noului, în ghilimele, guvern al lui Traian Băsescu. Și atunci, într-adevăr, trebuie să fii anormal să nu vrei să guvernezi. Și din punctul acesta de vedere, vreau să vă spun că sunt primul care doresc să guvernăm mâine, dacă se poate, în seara asta, dacă se poate, cu o singură precizare. Dacă într-adevăr am minime garanții că guvernarea înseamnă ceva din ceea ce noi credem că trebuie făcut pentru România și nu prezența formală de participanți mituiți la guvernare. Orice partid face politică, cu atât mai mult al nostru, care a dovedit oricum mai bine decât alții că știe să guverneze pentru a veni la putere, pentru a guverna, pentru a modela societatea, pentru a-și îndeplini proiectele, obiectivele și valorile politice. Dar a guverna înseamnă, în sens legitim și în sens de construcție politică și istorică, să vii la putere atunci când poți să faci niște lucruri în care crezi, niște lucruri pe care știi să le faci și niște lucruri despre care ești convins că trebuie făcute. Și nu înseamnă doar să duci niște oameni, 5, 7, 10, 15, să-i faci miniștri, să mai faci vreo 50 de secretari de stat sau 2000 de directori. Acestea sunt doar mijloace, iar a guverna e un mijloc pentru un alt scop și nu acesta. Guvernarea nu înseamnă protecție socială pentru câteva zeci, pentru câteva sute sau chiar pentru câteva mii dintre noi. Guvernarea pentru noi ca Partid Liberal înseamnă posibilitatea de a schimba cu adevărat România după chipul și asemănarea lucrurilor, programelor, politicilor în care credem.